Hei băieți, astăzi o să vă prezint cum să faceți un tun cu TNT. O să vă trebuiască doar 31 block of diamond, TNT, 6 TNT, 4 redstone, 4 repetate de redstone, un mâner, o lespede de piatră, o găleată cu apă și doar dacă vreți un turnăcop în caz de greșiți. Eu sper să nu greșiți. Începeți, uite așa, luați de aici 1, 2, 3, 4, 5, 1, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aici puneți o chestie așa, care o să vedeți mai târziu ce va fi. Asta o duceți pe aceasta. Ah, fuck. Da. Acum, după cum vedeți, le ridicăm. Fuck. Nu-i bine. Adică, așa. Le ridicăm, ridicăm. Se pare că va trebui, o să vă rămână. O să începem cu acum așa. Luați cu redstone-ul, puneți. Așa. Acum luați repetorul. Îl duceți toate patru așa. Pe aceea puneți ăsta. Îl trageți la maxim. Ăsta e la maxim. Maxim și maxim, știți? Acum cu asta o duceți aici. Sau dacă vreți mai spate sau chiar până pe aici. Da, eu nu vreau așa. Luați mânerul. După aceea luați lespedea de piatră, o puneți aici. Luați găleata cu apă, o puneți pe ea tot aici. Aia cat, o scap, dar în fine. Dați fac. Acum, luăm TNT-ul. Nu, mai întâi facem un test. Trebuie să vă arate cam așa. Dacă nu vă arată așa, nu o să meargă. L-am făcut penserată pentru ca să vadă bubuitura între ghilimele. Punem tot TNT-ul. Va trebui să arate așa, știți? Dăm foc și fugim. Și cam asta ar arunca de TNT-ul încolo și ar distruge podeaua, zis așa. Ia. Asta de unde, ce naiba a fost asta? Dar în fine. Dacă v-a plăcut, dați like, subscribe și like, subscribe și comment, dați. O să vă mai fac asemenea tutoriale, o să fac un gameplay, din câte ați văzut, m-am apucat de gameplay și pentru cei ce mă țin le mulțumesc. Păi, atât am vrut să vă zic. Bye bye.